Bună seara și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft 0.0.3.0 Alpha Build 2, vedeți și acolo sus. Au adăugat aceste, cum se numesc, tripwire hook, note block, se aude urât. Acum așteptăm, uitați, bloc. Bun, deci adăuga și redstone lamp. Și aceasta care o vedeți pe jos, doar asta este, cum îi spune, asta. Adăugat, da, și redstone, lever, uși noi de, uitați aici, jungle, acacia, dar cu acud, iron, birchwood, spruce wood. Acestea sunt lemn, pressure plate de lemn, pressure plate de piatră, pressure plate de gold, pressure plate de fier, da, fier, de normal, așa. Redstone torciul, buton, chestul normal, ca să vedeți mult mai bine, ca să facem acesta, ca să vedeți voi mult mai bine. Aici avem un frumos trap chest. Acesta este un trap chest. Avem și un activator rail și detector rail. Și avem și iepuraș. Loot. Și cutul cu iepuraș. Uitați aici, spawn rabbit. One hit. Și ca să ne spawnăm. Avem mulți iepurași. Stai, nu răsesc. Avem clay, l-au băgat în noul inventory. Rabbit, Pocky, pumpkin pie, rabbit, carne de rabbit și rabbit stew. Bă, fac mâncare de un voi vreți? Și uitați că nu am și eu. Toți se uită așa că le place, dar luați-vă dragoste. Și cam atât și cu acest episod. Mai filmat, am încercat eu vreo 3 videoclipuri. Se numesc, but nu știu ce pot să ieșiți. Mișcați-vă liberi. Uitați cum vine pe mine. O adunătură de iepuraș. Toți vor dragoste. Hai, veniți. Veniți cu mine. Și acum am rău pe toți. Fugiți, mă, că vă răpă. Uitați, niciun. Hit him, hit him. Fugi. Aici fuge. Uita. Da. Headshot. Și puteți să puneți și așa. Poziția asta. Da. Acum dacă dați cu sabia, nu mai puteți să mai spargeți.
murit că voi morge. Spawnăm puțin de crush. Cred că măcar unul dintre și-o fi luat bătaie. Spuneți așa. Iepuraș, mult, iepuraș. Foarte iepuraș. Armată de iepuraș. Și cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut.